Jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. What fun to ride and sing in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing the sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing and scratching all the way. Bells on bobtails ring. Vine o poveste, vine de departe, vine dintr-o carte. 8 decembrie. Ah, Firach! Se gândi deodată Felix. Era foarte îmbufnat, căci aterizase cu picioarele în sus, îngropat până la buric, în zăpadă. Apoi simți o pișcătură în capătul cozii și se trezi că ceva îl trage afară din nămete. Corpul îi fu străbătut de un fior de groază și șoricelul închise ochii ca să nu vadă cine îl eliberează. Adevărul era că se temea puțin, poate puțin mai mult. Probabil voi fi înfulecat. Nici nu vreau să văd de cine voi fi înfulecat, suspină el, dar nici pomeneală. Nu fu nici măcar ciugulit. Fu, în schimb, pus cu grijă jos, încât, după câteva clipe, Felix hotărâ să-și ia inima în dinți și să privească printre gene. Nu prea avea foarte mult curaj. Făcu el deschizând ochii mari. Aha! În fața lui stătea nu un monstru gata să-l înghită, ci o porumbiță. O porumbiță mare și rotofee care îl privea cu capul lăsat într-o parte. Bravo! Gânguria. Deci ești apă. O clipă m-am temut să nu fi pățit ceva. N-am vrut să te sperii și să te fac să cazi, dar stăteam acolo, fluturând din aripă spre un copac golaș și mi-am zis: ce se petrece, Edna, acolo? Trebuie să intervii. Apropo, eu sunt Edna. Scuze că vorbesc așa, dar așa vorbesc eu. Și pentru că sunt o porumbiță așa de drăguță, nu toată lumea poate să înțeleagă ce zic eu, da? Fiindcă te vedeam cățărându-te pe geam și atunci mi-am zis: cred că în câteva clipe o să facă un accident, trebuie să salvezi. Pentru că tu ești foarte mic, știi? Foarte mic, așa. Și te suiești foarte sus. Ai avut curaj, sincer. Nu știu, a fost căpăsorul tău, dar pe vremea asta, cercevelele sunt foarte înghețate și se alunecă rău de tot. Eu am pățit-o odată, dar nu-ți mai zic acum. Da. Așa că mi-am zis, mă duc să văd ce se întâmplă. Nu-i așa, George? George? Edna miși iar ochii către copac. Reluă ea până la urmă. E tot acolo sus. Da, în fine. Apoi chirăie: George! Atât de tare încât Felix fu cât pe ce să cadă iarăși din picioare. Avea o voce destul de stridentă. Câteva clipe mai târziu, din înălțimele copacului, veni o voce adormită și ușor morocănoasă, însoțită de niște fâlfâituri de aripi. Gata, gata, hai că vin acum, stai calm acolo, nu mă mai striga că te aude toată strada.
Într-o secundă, alături de Felix ateriză un măcăleandru. Mă rog, șoricelului îi se păru că e un măcăleandru pentru că avea niște pene roșii de toată frumusețea pe piept. Dar era atât de dolofan încât semăna cu o minge scămoșată de tenis din care ieșeau un cioc și în partea de jos două piciorușe atât de subțiri, parcă erau două chibrituri. Ți-am spus, el este George, spuse Edna. Bună, eu sunt George. Încântare cunoștință, căscă măcăleandrul. Cum spuneam, continuă Edna, te-am văzut și ne întrebam ce-o fi căutând acolo. E ajunul Crăciunului și ar trebui să dormi deja într-un culcuș confortabil. Păi da, spuse Felix. Atinsese un punct sensibil. De culcuș confortabil nu poate fi vorba, pentru că nu am așa ceva, sau am, dar tot timpul altul. Numai că să știți că eu am o misiune foarte importantă de îndeplinit în seara aceasta și nu poate fi vorba de dormit. Să repezi să ia plicul și să-l arate celor două păsări. Da, trebuie să vi-l arăt neapărat. Le povesti cum îl găsise și că trebuia să îl ducă lui Moș Crăciun la Polul Nord înainte de miezul nopții. Fiindcă atunci își ia sania și pleacă să împartă în lume toate cadourile de Crăciun, spuse Felix. Apoi, privind dărât la vitrina agenției de turism, și oftă. Dar până la Polul Nord e o distanță îngrozitor de mare. Pe globul pământesc arată că e la celălalt țărm al unui ocean și nu cred ca să poată să găsească vreun vapor să ajungă acolo la timp. Deja se făcuse foarte târziu. Felix se simți deodată foarte trist și dezamăgit. Dacă plicul nu ajungea la destinație, cel care scrisese scrisoarea nu avea să primească de Crăciun nici măcar un cadou și putea să fie un Crăciun foarte trist. Edna a văzut cum mustățile șoricelului tremură și cum urechile îi se plăștesc. Părea tare amărât și părăsit. Se gândi. Așa ceva nu merge. Aha, făcu ea. Hai să nu cădem în butoiul cu melancolie, dragule. Orice problemă are și o soluție. Nu este așa, dragă George? George, care tocmai picotea sprijinit de ea, tresări, apoi se grăbi să o aprobe. Aha. Da, cum spui tu? O soluție. Edna păși în cerc, muncită de tot felul de gânduri mari, apoi deodată scoase un crit emoționat. Aha! Ce pleagă sunt! Strigă ea înfăindu-se. Haideți mai repede! Vă grăbiți, trebuie! Haideți, veniți după mine! Haideți odată! Și cu aceste cuvinte, o porni cu pași mari și țanțoși pe strada vâscului. Felix se uită la George și George se uită la Felix. Nu înțelegeau nimic din ce spunea Edna. Nu știau despre ce este vorba, dar își dădură seama că cel mai bun lucru era să o asculte pe Edna, pentru că ea avea soluția. Sau cel puțin așa credeau. Șoricelul băgă din nou plicul sub braț, având mare grijă de el, apoi și George se alătură lui și porniră după prietena lor pe trotuar. Era Edna, Felix și George. Gata! Știu ce trebuie să facem. Ce trebuie să facem, Edna? Mergem până la Polul Nord? Gâfâie Felix, ciopăind și încercând să țină pasul cu Edna. Nu! Cum să mergem până la Polul Nord? Gânguri ea fără să înceteze. Nu e nevoie să mergem până acolo, dragule. Este mult mai simplu să dăm de Moș Crăciun. Sunt sigură că Moș Crăciun este deja pe aici, prin oraș. Continuarea o vom afla mâine. Vine o poveste, vine de departe, vine din
într-o carte. Dintr-un carton mai gros, decupează cu grijă o formă care seamănă cu un colăcel. Înfășoară cu răbdare fire de lână colorată. Lipește în partea de sus a coroniței o fundiță. În atelierul de ieri ai învățat deja cum se face. Fiecare coroniță pe care o creezi va fi unică. Acum poți să o pui pe ușa camerei tale. Fă mai multe coronițe pe care poți să le dăruiești celor apropiați. Este un cadou frumos și original.